Ia să-i dau cu pumnul și eu odată. Uite, că nu se mișcă când îi dau. Uite, uite, vezi? Uite, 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 când îi dau. Dau cu pumnul, bă. Cu pumnul dați. Uite, uite, ai văzut cum mi-am dat cu săgeata și nu s-a mișcat? Uite. Gata, filmat. E filmat oricum. Bă, mai zi, Emilie, îmi dai eu sabia aia. Bă,